Ei, bune, îți pare rău ce o trăiește. Iar fiecare care problemă. Crede că Dumnezeu nu trebuie să ratezi. Acolo. Te-am făcut de rușine pe undeva? Zic de oară, care-i problema? Spune drept că nu-ți platică. Mașinile m-au tamponat. Da, bă, lasă-o leacă, bă. Am ieșit în viață. Da. Pe plute am fost aruncat. Dar spune drept că nu-ți platică. E bună de spune de oară sau nu? Ultima dată cum s-a făcut? Cu mușchiucul. Dar nu e spus cu gura matale. Dar cum s-a făcut? E camier. Sau fi fosoriu. Ei, pulă. De duci. Dimineața oricum te scutură, dar numai dacă te scutură de o seclă de zi, de două. De ce? Nu-ți bani în pula mea. Trebuie să faci o ce, ce convărat. Pula ta la restă. Iar mă faci tădălău. Eu am luat găini. Că ce pula, că trebuia să eu știu că e închezut cervul ăla de... Eu l-am dat să scăp de el. Da, o întreagă. Băi! Dar ce dracu, avea păduce. Nu, mă, omule. Ei, omule, dacă tu îi Patalii mei știu cum se schep cu el de așa ca te ruție. nu e femeie, el de-i. E bun, e bun că măcar ai o soție care ține la concubina ei. Da, așa. Eee, Marie, mărioară, eu îmi parte mai omoară, pare să nu fie de loc, să nu mă omor pe loc. E bun. Să se fie și de o răcită, Cătrâna. Bune, oricum, dacă ceva o iubește, dacă el gelos fie să-mi bea pulă. Eu am văzut. Uite, bre, că eu te-am văzut, bă. Și cu ursache, când cu plicul, ce dracu? Bă, le-am dat o făcut. Da, de fate să-l-alte era geloși la dracu. Mi-a mămărica de 2 ori. Irina, când o leacă mai faină așa, adă pipuielul ăla, bă. Dă pipuielul. Imediat vine. Puțin gura mea. Ce dă ori odată? L-am ars pe Nichise ca un prost. Băi, acum tașă la cruce auzi nimic. Ascultă. Băi, o doare ție să la urmă, că să fie făcut, că o seamă așa de mine, stai de mine. Cu ajutorul Dumnezeu, cu ajutorul matale s-a făcut. Nu. Stai de mine. Nu dă-ți-o cu limba scoasă. Stai, da. Că mor. Păi stai, da, omor, nu omori. Cum să omori acum la anii ăștia? Mă, zice vrei. Zice vrei. Da, o leacă. De putut, da, de-a poate soare. Ai ajutat-o tu de aici, dar nu te crezi. Nu te crezi deloc. Nu te crezi. Să mă tăși pe cine. Cu ce? Și zice de ce acum Că nu ai ajutat-o și că-l lua picior cu mașina. El e pula. Și că-l lua mașina de la ea. I-ai dat 2 bănuți. 8 milioane. Păi nu, i-ai dat mai mult, 18 de ani. Spune eu. Atât i-ai dat. N-a să-ți lua mașina, spune eu. Să dea Dumnezeu să nu-ți vezi tu. Știi ce-mi pare rău mie? Nu-mi pare rău că i-ai dat bani. Nu-mi pare rău că eu plimbam măcar o dată cu mașina. Să dea Dumnezeu să nu-ți vezi tu familia ta dacă eu i-am dat banii ție aici. Dar mi-ai dat. I-am dat 7 milioane împrumut, nu eu, Mitică. Da, dar și trebuie să fac nici eu știu. Da, nu, nici nu știu. Nu scopă, dacă știam că vrei și mărturisesc, mă îmbrăcam într-o rancie, în pula mea. Îmbele-i pula ca foc, e bună. Îl spunea părinții biește în pula. Păi tu vrei să-ți deschid eu dosarul tu? Da, băi, da, când vrei. Matale nu știi nici 10% despre mine. Cât? Nu știi.
Păi, nene, bă, dar eu am vorbit ca dați tipuri făcute, bă, cu viața mea personală, bă. Măcar, nu!